Movilemi la pescuit 26 mai. Frumoasă zi, superbă. Și baltă frumoasă, mai ales că am prins o zi minunată, nici foarte cald, trage o baltă liniștită, frumoasă. Excelent! Să vedem ce este și în horeță. Uite cum trage asta. Să vedem cum trage. Mai greu. Ia să vedem mai horeță. Și un broscale de aici, nu știu dacă nu pot să-l prind. Cam un braț. Frumos, nu? Excelent. Da, și o clădă aici. Vreau, da? Dar mai așteptăm.